Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația mea de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem un 5 de cupe, da? 5 de cupe, magicianul, o legătură cu zodia Gemeni, zodia Fecioară. Văd aici o persoană care regretă în legătură cu ceva ce a făcut sau cineva regretă tocmai pentru faptul că a amânat un anumit lucru. Mai văd aici energia unei persoane cu părere de rău. E cineva care se uită foarte mult spre trecut, spre o pierdere, spre ceva ce nu s-a realizat. De asemenea, mai pot să văd și energia unei persoane care e ca și cum caută soluții, da? Încearcă să umple un anumit gol pe care îl are. În plan personal au ieșit mai multe cărți. Avem Cavalerul de monede, Pajul de monede și 10 de monede. Deci ești într-o perioadă în care fie ai de făcut un drum în interes financiar, fie unii dintre voi pur și simplu aici vă aflați într-o perioadă în care lucrurile încep să se manifeste diferit. Poate să fie și o perioadă în care atenția e foarte mult îndreptată către prieteni, către casă, către niște oameni importanți din viața ta. Mai văd, bineînțeles, că este o perioadă în care iei lucrurile încet și sigur, e ca și cum te bazezi pe niște lucruri sigure, da? E ca și cum vrei o dovadă fizică palpabilă, altfel nu se poate. Și ce mai simt aici să-ți transmit e faptul că, uite, te poți afla într-o perioadă de abundență a vieții tale, e ca și cum începi să te stabilizezi mult mai mult într-o anumită situație. Bun. Hai să vedem despre ce este vorba. Da? Cu 10 de monede, ca și cum studiezi ceva, analizezi ceva anume. Ei, uite, avem justiția, o legătură cu zodia Balanță. Este clar aici un adevăr care se află. Poate să fie o perioadă în care ai de rezolvat ceva legat de niște acte, fie pentru partea profesională, fie unii poate așteptați o autorizație, așteptați un răspuns, dar ce mai văd eu aici? Poate avea legătură și cu o decizie pe care ai luat-o pentru casă, pentru familie și e ceva în legătură cu care tu ai o părere de rău. Da, avem 4 de spade, regina de spade. O persoană mai pretențioasă, văd aici o femeie mai dură, mai rațională, unii poate aveți legătură și cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar ce mi se pare mie foarte interesant e faptul că te afli într-o perioadă în care lucrurile încep să se manifestă într-o direcție. Uite, poate să fie aici pentru unii dintre voi și faptul că vă centrați foarte, foarte mult, uite, pe ideea aceasta de răceală, pe ideea aceasta de rațiune, da? E cineva care își face prea multe gânduri aici, dar simt eu că este și o perioadă în care te axezi foarte mult pe planul fizic, pe planul material, ca și cum partea aceasta emoțională nu prea mai există pentru tine. Uite, aștepți un răspuns, fie legat de studii, fie legat de o persoană importantă. Pentru casa ta avem 5-ul de monede. Da? Păi poate este o perioadă în care stai mai mult singură sau singur, unii poate chiar vă simțiți singuri, deși posibil să nu fie așa din punct de vedere fizic. Ce mai simt aici să-ți transmit e faptul că, uite, te poți afla într-o perioadă în care fie ai pe cineva care are o problemă de sănătate din casa sau din familia ta, fie pentru alții putem să discutăm și despre cineva care e mai dur aici. Avem așa, Valetul de cupe, regina de spade, da, uite, aici aveam o regină de bâte. Cred eu că are legătură pentru unii dintre voi cu o veste mai puțin plăcută legată de dragoste. E ca și cum cineva nu vrea să se mute cu tine, cineva nu vrea să-ți vină în vizită, cineva nu dorește să se apropie mai mult de tine. E vorba de o persoană ceva mai rece. Da? Uite, poate să fie și o femeie care are probleme în dragoste. Da? Fie tu, fie o persoană foarte apropiată.
Poate e o invitație pe care ai adresat-o cuiva și persoana aceasta a respins. Apoi avem doiul de săbii. Interesant, deci în casa, în familia ta, văd o lipsă de comunicare. Fie în legătură cu o decizie care trebuie luată, fie lipsa asta de comunicare are legătură, uite, cu o persoană căreia pur și simplu îi place să fie mai izolată, mai retrasă, poate o persoană căreia îi place, știu eu, să se sacrifice, e cineva care trece printr-un moment mai complicat, aș spune, poate chiar, repet, și din punct de vedere emoțional. În curând, 4 de monede, în curând aici o conexiune cu o persoană care se axează foarte mult pe bani, este vorba despre o persoană încăpățânată, ușor posesivă, dar și o persoană care știe foarte bine ce își dorește, parcă e cineva care nu vrea să meargă în altă direcție, e cineva care nu vrea să accepte o schimbare. Deci o legătură aici cu o persoană poate și mai materialistă. Ok, 6 de spade mai avem aici. O persoană care se încăpățânează în legătură cu un drum sau poate tu faci un drum important către cineva anume. Pentru alții, mai simt aici să vă transmit că e ca și cum sunteți într-o perioadă în care vreți neapărat să faceți o călătorie, fie cu persoana iubită, fie neapărat vreți să faceți o schimbare din punct de vedere profesional, dar mai văd aici, bineînțeles, și pe cineva care e foarte, foarte hotărât în legătură cu ceva anume. Avem asul de bâte, valetul de bâte, asul de monede. Deci, uite, e o persoană foarte energică, foarte plină de viață. Poate cineva care vă invită într-o vacanță sau cineva care vă invită undeva. Poate să fie o persoană din trecut sau o persoană mai tânără. În viitor, arcana majoră, moartea, o conexiune cu un scorpion. În viitor, văd aici o schimbare mare în viața ta. Poate să fie și o vestă care apare în legătură cu o reînnoire. Fie o reînnoire a unui contract, fie o reînnoire a unei relații. Poate pentru unii cu această arcană majoră putem să discutăm și despre faptul că, uite, puneți punct la această durere din trecut. Că e cineva aici care a păcălit sau e cineva care a evitat. Turnul și asul de bâte. Cineva acționează într-un mod nou, da? Poate să fie cineva care, știu eu, alege să fie foarte autentic, să fie foarte pasional, foarte carismatic, foarte sigur pe el. Pentru unii poate să apară o persoană nouă atunci când vă așteptați mai puțin sau să fie o explozie de emoții, o explozie de fapte. Cineva e foarte entuziasmat, cineva nu mai poate aici. Uite, avem împăratul și faetonul, deci e ceva legat și de un bărbat care face un drum sau cineva care e foarte hotărât, așa cum am spus, în această schimbare. 7 de monede. Deci poate are legătură și cu o sumă de bani pe care o aștepți. Pentru alții poate e ceva legat de o bancă, poate e ceva legat de o moștenire, dar și o situație din trecut care zic eu că începe să se rezolve. Și cineva ia o hotărâre. Din nou, faetonul, împăratul, 10 de cupe, 6 de cupe. Aici e posibil să rămâi surprins de un act de curaj de care cineva dă dovadă în jurul tău. Fie este vorba despre o persoană nouă pe care o cunoști, fie pentru alții este vorba despre o persoană deja prezentă, dar care e ca și cum se revoltă, e ca și cum nu mai acceptă. E un personaj foarte hotărât, cineva care nu are răbdare, cineva care zice că vreau să fac totul aici și acum. Ce nu știi tu, împăratul, o conexiune cu zodia Berbec, ce nu știi tu aici are legătură cu o persoană sigură pe ea, stabilă, poate e vorba de un bărbat puternic, poate e vorba de un șef, de o persoană suspusă. Pentru alții, în schimb, putem să discutăm aici despre cineva care știe foarte bine ce își dorește, cineva care impune reguli, el nu prea le respectă. E un personaj foarte sigur pe el, poate să fie un bărbat foarte puternic care poate e de mult timp cu gândul la tine. Uite, avem regele de spade, deci o persoană ușor vicleană.
Pentru unii văd și o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Avem regele de spade. O persoană mai dură, mai rece, e cineva care are planuri, are tot felul de strategii făcute, e o persoană mai dură, o persoană, uite, care e agitată, care își face tot felul de gânduri. Mama, a mai venit o carte, 5 de monede. Ce nu știi tu e că împăratul ăsta are probleme, fie financiare, fie probleme de sănătate și posibil ca acest aspect să-l determine să facă o schimbare mare în viața sa. Poate să fie și o problemă pe care cineva o are aici cu legea. Uite, avem puterea și cavalerul de spade. Deci omul ăsta se luptă aici, da? Întâmpină o provocare. Poate să fie un om mai certăreț, mai acid, cineva care stă prost cu nervii. Magicianul, împăratul ăsta pregătește ceva. Da? Împăratul ăsta pregătește ceva. El are totul dinainte foarte bine gândit. Cinci de bâte. O persoană agitată, da? O persoană geloasă, cineva care se luptă în secret. Mai e un mesaj în legătură cu împăratul ăsta, da. Avem regele de cupe. Poate împăratul ăsta se sfătuiește cu cineva. Avem aici o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, deci poate împăratul ăsta se sfătuiește aici cu o persoană blândă, dulce, iubitoare, se sfătuiește cu o persoană foarte sigură pe ea, o persoană cu sufletul deschis, uite, poate o discuție telefonică. E o discuție în ascuns. Ia să vedem despre ce e vorba, ce nu știi tu. Avem gelozie și ceartă, deci omul ăsta e foarte gelos aici. Da? Foarte gelos, foarte certăreț. Și avem preotul și dragostea, deci omul ăsta e foarte îndrăgostit aici. Da? Deci un împărat care e îndrăgostit și care pur și simplu își dă viața peste cap. Pe neașteptate, steaua, o legătură cu un vărsător. Pe neașteptate văd aici o întâlnire cu o persoană importantă, este o persoană la care se ajunge greu, este o persoană care te ghidează, o persoană care te inspiră, dar pe neașteptate văd aici și o discuție clarificatoare pe care o poți avea cu cineva anume. Poate să fie și un adevăr pe care îl afli. Ia să vedem noi despre ce este vorba cu steaua. E o persoană mai nonconformistă. Pe neașteptate, 5 de spade, 4 de bâte. Cineva nu mai merge la o petrecere, cineva evită aici să vină către tine. Poate e vorba de o nedreptate, un compromis, poate e ceva legat de o petrecere, o întâlnire, dar și cineva care își cam urmărește interesul. Uite, e un bărbat aici fricos, da? Fricos de un sfârșit. Cuiva este teamă de un sfârșit. Se află ceva, doar că este teamă acestei persoane. Și avem așa roata destinului în curând. În curând, ce mai văd aici, poate să fie un eveniment asupra căruia tu nu poți să intervii. E ceva ce se poate întâmpla la o zi mare, la o zi sfântă, e ceva nou ce vei face tu și acolo vei afla o veste importantă. 9 de bâte, da? Deci e vorba și de o persoană care se simte izolată, se simte lăsată deoparte. Cuiva este teamă. Și uite, are legătură și cu un fel de confruntare. Hai să vedem, pe neașteptat. Boala, vestea și dorința. Niște vești care nu plac, fie legate de o altă persoană, fie poate să fie aici e vorba de un adevăr care te scoate din zona de confort.
dinamic, gânditorul și Constanța. Deci o persoană aici care se gândește foarte intens la tine. Este o persoană care își dorește, da, să-ți fie alături. Mai poate să fie și că întâlnești pe cineva care încearcă să se apropie de tine. Dar poate să fie și o persoană importantă, o persoană suspusă. Supărarea și cadoul. Deci cineva care îți face o surpriză mai puțin plăcută, legată de un cadou, legată de o zi de naștere, un eveniment. Ce o să te mire? Doiul de monede. Da? Cineva care încă se joacă, cineva care oscilează între loc de muncă și casă, între două persoane, între dragoste și prieteni. Poate să fie și faptul că primești bani, dai bani la rândul tău sau faptul că reușești să rezolvi într-un mod miraculos o situație financiară complicată. Interesant. Cavalerul de bâte, 8 de monede, 3 de monede și 6 de monede. Ei, aici surpriza poate avea legătură cu o propunere profesională. Poate e cineva care încearcă să negocieze cu tine, cineva care încearcă să se apropie mai mult de tine. Mai vreau un mesaj. 5 de cupe. Poate e cineva care are niște regrete, nu știu, cineva care regretă că nu a colaborat la timp cu tine, cineva care regretă că nu a reușit să se apropie la timp de tine. Cineva care se comportă ca un copil. Ce să te mire? Avem casa, sfârșitul și mesajele. Deci e o veste aici pe care o primești, legată de un sfârșit și are legătură, uite, cu ideea de casă, de familie. E ceva legat de o călătorie, de o mutare. O persoană așa care, în general, se bucură de viață și cam atât. E cineva care nu-și asumă niște responsabilități, cineva care fuge de niște responsabilități. Poate e vorba de un bărbat care se trezește într-o situație în care a mai fost. Ia să vedem ce spune acest oracol. Cineva care se gândește la tine să te onoreze și cineva care te invită undeva, uite, într-o călătorie, sau poate e vorba de cineva care e la drum de tine și pe care urmează să-l întâlnești. Dar poate avea legătură și cu o creștere care ți se propune. Adică și cum ți se propune să te înalți, ți se propune să crești. Uite, o schimbare cu mulți bani și e ceva legat de un bărbat. Poate cineva care e într-o perioadă în care vrea să se reinventeze. Succes în dragoste. Ei, dragilor, aici pentru unii e posibil ca lucrurile să fie cumva foarte bine împletite, e ca și cum dragostea și banii sunt la oaltă, dar de asemenea poate să fie și o persoană care îți propune ceva important, atât din punct de vedere profesional, cât și personal. Unii, cu siguranță, aici aveți parte de o bucurie foarte mare. Uite, e un noroc foarte mare pe care îl aveți. Și e vorba de o întâlnire. E ceva ce se poate lăsa și cu o căsătorie. Hai să vedem ce zice acest oracol în încheiere. Avem o persoană care e interesată să vorbească foarte mult, cineva care dă e-mail-uri, apeluri telefonice, mesaje. Iar apoi avem flăcări gemene, yin și yang, balanță, dualitate. Și avem pasărea Phoenix, o nouă fază, o reînnoire, o transformare. Poate să fie cineva care vrea să discute cu tine în legătură cu o schimbare a unei relații, fie o relație care să se transforme din profesional în personal, fie este vorba despre o colaborare, da? Sau o prietenie, nu știu, e cineva care trece prin niște schimbări destul de puternice în acest moment. Și avem, schimbare bruscă, vești șocante, epifanie, supărare, cuiva este dor de tine. Deci unii puteți să rămâneți surprinși de niște vești pe care le aflați și care, bineînțeles, țin de un cuplu.
Uite, cineva care a purtat o mască sau cineva care poartă o mască. Vreau totuși un ultim mesaj din tarotul meu. Și avem aici o ceartă și cu o pagubă, o pierdere, e o ceartă, nu știu, cu spart de farfurii, e o ceartă aici destul de acidă, zic eu, dar văd că are legătură și cu o dragoste, adică și cum cineva se ceartă din dragoste sau cineva încearcă să-ți demonstreze aici iubirea. Uite, avem și o persoană nouă care apare în viața ta. Avem intrigi între femei și veste bună. Deci o discuție în contradictoriu aici. Noroc, casă străină și piedici. E o veste bună pe care o primești, dar care are legătură cu o ceartă. Și uite, mai era o carte și n-am văzut-o. Inele de logodnă, uniune, căsătorie, o iubire eternă, o conexiune a sufletelor. Deci eu așa cred că pentru unii e vorba aici de o schimbare în plan amoros. E un conflict care duce la un sfârșit. Și sfârșitul ăsta, uite, presupune niște vești bune. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.